Salutare și bine v-am regăsit la o nouă serie. Eu m-am mai jucat un pic, dar mi se șterge videoclipul. Da, și-am făcut aici, m-am oprit aici, am făcut să vreau să fac motorul. Bun. Și am găsit această mașină și care este un volan în ea. Și am vrut să-l iau și îl furăm noi. Nimeni nu mai are nevoie de el, data lasă nimeni nu are nevoie de el, deci că le iau. Na, gratis, volan gratis, nu? Eu dar m-am dus să o da asta nouă, că a pierdut-o, s-a dus în fundul herții. Și o găsit aici așa. Am zis, mă uit să văd, să explorez și că mă uit o volan în ea. Mare volan în ea. Ce e? Să-mi cadă. Nu, trebuie, gata, stop. Ah! Bă, mi-e fugi volanul. Mă să le iau. Ok, bunișor. Furăm volanul. Mergem mai furăm o motocicletă, scooter. Și un scooter de căcat. Aoleu, este că mă uitat că nu am voie să joc pe YouTube. Oleleu, că o să... Și eu de la mine. Alo? Bun, așa. Bun. Frumos. Asta mi-e costă să nu știu ce mai am. Am găsit, tot la bine nu. Nu pot să cumpăr mai mult. Uitați-mi mașinuța acolo. Dați-o tot acolo. Băi, stai. Du-te mine acolo. Așa, mă volanul. Dar montez direct, pot să montez. Păcat de el, că na, l-am găsit, știți ce zic? Da, apropo, dați voi, vă rog, un like, măcar așa de primul episod. Dacă mai vreți episoade cu pick-up, dați-o acolo un like și subscribe. Dacă ar vreți atâta, nu mă pasă mie. Nu sunt de la care să vă roage. Eu sunt de la care să vă roage. Și dați cum, na, primul, dar la celelalte nu am strâns aproape nimica. Vă rog doar pe voi atâta. Pe altcineva n-am. Ceilalți nu vor. Îmi dai like sau subscribe. Că să răi. Atâta like la videoclip. La TikTok-uri nu prea. Da, și acolo, na. Știți. Frumos. Așa, gata. Acum merg să iau ultima de asta. Ce e acolo? Nimic. Bun. Frumușel. Popoșel. Celălalt videoclip l-o șters. Și am zis să fac de așa de la început.
tot, dar nu mai șterg ăsta pick-up-ul. Îl descarci foarte, foarte greu, pick-up-ul ăsta. Mai bine cumpărăm și un contact, nu, dar merge și ăsta. V-am spus, trebuie să degeaba am închis ușa, dar nu contează. Bun. O roată după bara. Așa. După ultimele componente. Asta. Dăm la nu. Frumos. Așa, închid astea. Bă, alo? Alo? Mi-a picat volanul. Mi-a picat trusa. Unde mi trusa? Stai aici. Alo? Cum îmi iau trusa? Alo? Și ruburile strânsele astea. Ok, deci aici, până aici, la secunda asta, mi-a picat serverul, mi-a dat crash. Mi-a picat ăsta, nu știu, dar s-a întâmplat. Da, așa. Mas, dăm jos și îl punem asta înapoi. Aici. Culcat. Culcat! Frumos. Da, destul de amuzant, da, nu mai contează cum spune volan. Nu, mi-a și picat deja. Nachiziche. Fumușăl. Pupușăl. Nu dijecții, bă, dijecții trebuie la ăsta. Termometru. Mașina o să pornească, vă zic eu, ia uitați. Uite acum o pornesc. Ia. Aude frumos, rău. Frumos, așa. Am strâns. Bun, acum trebuie să punem comentarii. Dacă mai vreți episoade, apropo, dacă mai vreți episoade, dați un like acolo. Subscribe dacă vreți, dați, dacă nu, nu, pa. Plecați. Așa, nu știu. Sunt și ruburile. Și erau aici și ruburile. Mă, dar mă păcălesc ăștia. Cu pick-up-ul lor. Frumos, acum ne dăm jos. Trebuie să pun și asta. Roata. Bun. Asta e cum ar fi o serie. Dar cred că nu o să păseze și vedeți că mai sunt și eu plecat. Da, știți. Așa e de sărbători. Ok. Ce greu e. Cred că vreau să mă duc să mă culc. Ba nu mă duc mai bine. Trebuie să mai stau. Așa, acum trebuie să strâng, da. Cheia de 14 trebuie să luăm. Normal că de 14. Altceva nu trebuie. Așa. E 8 seara la cât filmez episodul ăsta. 8 seara. Bun, bară. Așa, luăm cheie de 19. Așa. Hai mă, strânge-te. Cred că nu o să mai stau mult. Gata. Mașina, episodul ăsta a fost așa, mai mult să fac mașina, atâta. Nu mai e brânză. Așa. Bun, și asta cred că o să termin și episodul. Deci asta jos.
frumos. Asta.